Mai pe aici? Ia stai puțin că eu încerc ceva la setări și nu-mi iese. Așa, Bă, dăm. găsesc o oaie. Fuck. A, uite o oaie tunsă. Bă, erau două oi pe insulă. Stai puțin. Nu. Care v-a omorât oaia? Eu nu! No. Zic și eu așa la bureală. Așa. Ok. A, încă o găină a apărut, frate. De Așa. Așa. Ok. Mă vezi? Nu, stai să le arăt la fani. În fine, la cei care văd videoclipul ce am făcut chemar. Deci, această fermă, am mai găsit niște iteme așa. Bă, sabia de mi-a de iron e cumva în chest. Da. Am făcut aici niște scări. Am găsit paturi, am făcut o fermă că am găsit. Și... A, da, uite aici. Avem 7 iron, că am mai găsit iron. Uitați, Am omorât eu un zombie și mi-a dat un cartof. Și am omorât schelet și am făcut și un coș de gunoi. o fermă mai mare. Stai că am făcut 3 trapdoor-uri, dar nu mai știu pentru ce. Alea erau, bă. Ah, Că le-am pus aici, nu ți amintești? unde e aici? Oh! Au făcut Da, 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 da. Da, că am... Da, da. Ia. Da, am dus. Bă, dar găina se productivă. Ok, și... începem să tăiem lemne ca să ne facem casa la suprafață? O facem aici, pe plajă. Ia. Asta e, eu mă duc să dacă semințe în casă. Vreau să mulțesc găini. Da, ce facem? Strângem lemne? Ai tu o sămânță? O sămânță? Da. Du-te și sparge piarbă. Lemn alb sau lemn normal? Birchwood sau oakwood? Amândouă. Amândouă. A fost folosim. N-ai am. Neagră. Am... Uite cum. Stai, spun niște torțe pe aici, pe insulă. Bă, dacă luăm și vaci, frate, ne facem cum îmi zice tort. Avem găini, avem grâu. Da. Hai. Eu pun niște torțe pe aici. Îți dau ție să pui torțe? Ne-a pui tu. Hai mă, uite cum ai și tu pui. Avem 2 pui. Ăla înseamnă de bine sau de rău, hiul ăla? O ieșit o găină. Bun. Adică e de bine sau de rău? Că nu Rău. înțeleg. A, ieși din Mai am fermă. sămânță. gata. Pisici. Las că am făcut rău. Dar unde s-a dus? Fa, găină! Bă, lipsea și o... câteva secunde. A, uite-o. Hai, vină cu a. Bă, hai să ne culcăm în noaptea asta, că eu trebuie să tai copaci și să nu vină mobii peste mine și noaptea care vine nu ne culcăm, vrei? Da, bine. Stai că o mai făcut un nou. Hai, că eu am de tăiat copaci. Și apoi mi s-a stricat și toporul. Nu trebuie să mănânc. Mâncă, eu am mâncat un măr înainte să începem video. Mănânc apa bun. Hai, Abia aștept să aduc vacile alea. hai la Zuli, bagă-te în pat. Așa. Adică... Bă, deci mă enervează faza asta. Va trebui Păi, să... am o idee. Îți mută spatul mai încolo. Ce crezi că fac acum? Topor ceva, nu. Iau. Ia-l pe meu. Dă încoa. L-ai pus în chest? O, e afară, lângă... Îl văzusem în chest. L-am luat. Ok. Mă, cred că ușa asta am putea să o lăsăm deschisă aici. Nu? Ușa asta o să o folosim... Scuze. Ușa asta o să folosim la casă. Da, că aici avem o ușă și aici va rămâne mina noastră. Da. Bă, tot bate ceva. Cineva. Sau cel puțin așa mi se pare mie. Deci cum am lăsat copacul ăsta netăiat. Întâi vreau să-l strâng pe asta, pe lemnul ăsta de... Asta, normalul. Vedeți numele, bă, pe ăsta, pe... Pe? Las că ține minte care al cui pat este. Blue, cum îi... BLU 3. Taci.
Am zis ce mă dor genunchii. Am fost la fotbal și am, cum sportar, m-am aruncat pe minge și am, na, eram și pe șosea. Nu mai Nu mai am ce. mâna în gips? Nu, mi-am scos-o. De acum nici o săptămână, duminica trecută dimineața. Mi-a tăiat tata cu foarfeca de flori. N-am mai dat banii să mă duc acolo. What the fuck, de ce? Din aia pot să-mi iau ceva folositor. Nu? Da. Bă, stai că eu fac avem un stack și 53 de bucăți de lemn normal. mai tare. Bă, zic că cam ajunge de să distrug tot asta de nisip. Să fie plat aici. Ok. Că aici ne facem casa, lângă apă. Acolo? Eu credeam că în cealaltă parte, acolo. Da, aici. E. Ca să fim aproape de mină. Tot acolo, tot aproape eram. Eram și aproape de fermă și aproape de mină. Aproape de fosta casă, hă? No, cu nisipul ăsta să-l pun tot la prăjit. Ok, am 2 stacuri și 25 de bucăți de lemn normal și nu mai avem lemn normal. Îl tai pe la albu. Da. Hei, cred că am o idee. Ori facem un rând alb, un rând negru, ori... Nu, că-ți faci lac tare, nu. Dar cum facem? Da, așa. Tai să fie tăiat, nu? Da. Trebuie încolo pat. Pac. Le spun asta aici. Cinci FPS-uri, 6 FPS-uri, mamă. Am de ținut, acum ai cu 102 FPS! 101, 102, 101, 102! Mai știi și de ce? Eu am și un PC varză și mai și filmez. Oh, uite un măr. Alea. L-ai luat? Da. Zgârcitule. Dar tu mi-ai mâncat mărul. Ăla a fost al meu, ai dat că am avut și eu unul. Ah. De asta îl păstrez. Și dacă ți se Ba, face nu. foame, Nu, îl bag în chest. adică îl păstrezi, doar că în chest. Poți să-l mănânci tu dacă vrei. Oftic pentru măr. Na. Mamă, dar mare mai e copacul ăsta. Da, știi ce am făcut eu adineauri? Ce? Am tăiat dărtul. Lol. Cred că ne ajunge. Avem un stack și 28 de lemn alb și 2 stack-uri și 25 de lemn normal. Ne ajunge? Uha, faci tu casa? Că eu mă duc la minat. Ok. Numai să nu se facă noapte, că trebuie să ne culcăm, că... Na. Da, tu îmi zici când se face noapte. Nu vreau să construiesc. Da, o să mergem la minat. Amândoi? Amândoi. Ok, și din ce lemn fac? Din lemn alb sau din lemn de ăsta? Normal. Uite, din lemn de ăsta așa normal? Da. Ok. Mamă, avem 3 stacuri de nisip. Bun, avem la geamuri. Ah, gresi. Ce? Gresi. 1, 2, 3. De 4 înălțime? Cât e aici? 1, 2, 3. De 4. Scuzați pentru vocea din fundal. Așteptați puțin. Da. Putea să Doamne, deci îmi vine să nu mai filmez. De ce? N-ai auzit vocea după fundal? Nu. 1, 2, 3, 4. Ceilalți nu s-au auzit și nu au comentat. Da, mă, da. Chiar depinde și ce. Mă, atât de mare. 1, 2, 3, 4. Crezi că e bine? Oi, Uite. las, frate, eu îmi duc la minat. Doamne, nu pot să Ăla iau. acolo.
Gresie. Ți-am zis eu. Eu am crezut că vai să zici că facem gresie. 1, 2, 3, 4. Asta credeam că zici, că facem gresie. De 2 uși sau de ușă? Ce? De 2 uși sau de ușă? O ușă. Bun, că arăta ciudat de 2 uși. No. Mă duc la minat. Am 5 deocamdată o facem... Mamă. Deocamdată o facem mică, nu? Da. Că na. E abia al 2-lea episod, doar nu vrei să facem detalii că soaia. Nu fac alții. Adică stau un episod numai să taie copaci și în episodul 2 numai să construiască. Păi așa e plictisitor, nu? Da. Faci același lucru. Cu timpul, na. Mă, poți să pui tu la prăjit nisipul? Eu l-am pus. Bun. Bun. Mamă, într-un loc am găsit 10 fier. Bun. Ne facem armură. Sau avem 17. 17, ai tu 17 ori? Iar 7 fier. Mamă! Bă, am încredere în tine că nu folosești X-Ray. Uite cu codul vostru. Eu folosesc X-Ray doar așa că mă enervez că ăștia au diamante la început și vin la aia care n-au item și fură. Te omoară atunci. Dar rar. Eu nu prea mai joc cu Minecraft, ci te echit. Bine, dar Minecraft acum mai joci cu mine, nu? Da. Sper să arătăm. O, aud la... Nu mai face reclamă. De canale. Tu n-ai server. De canale, mă, de YouTube. Ia stai tu, îmi spui mie ce să fac. Nu? Te rog. E, așa, da. Ok, vezi că ia ușa de aici, de la casa din pământ. Ia. Că am nevoie de ea. Să pun. Mama, nu mai dau peste fier. Eu am dat, în loc de fier, am dat peste piatră roșie. Piatră roșie? Adică Da. redstone? Da. Am crezut că e ceva gen cobblestone, dar roșu. Eu nu prea le-am cu astea în română. Eu mai mult le știu în engleză, numele știi. Da, cărbune. Culeg cărbune. E că e bun. Deși știu că o să dureze mult. Eu uneori, de plictiseală, nu mai stăteam să iau tot cărbunele, le lăsam așa, că era prea mult. Aici. Dar acum avem nevoie. Suntem săraci. Da. Am dat și peste fier. Mamă. Mă, Gresia aia să ia cu turnăcopul, parcă, nu? Da. Așa, bine că am unul la mine. Aproape nefolosit. Eu am 1 folosit și 3 nefolosite. Bă, deci eu nu... Eu iau cu mâna. Bă, eu minez Deși nu până le știu. fac un sac De fier. Facem armură, item. facem de tati. Oh, Ce? ar trebui să mă duc la suprafață. Să nu te pierzi. Nu, Oricum avem TP, că știi, avem voie cu asta. Da. Na, suntem full. De pe mapa asta la poți să intre 2, 4, 6, 10. Nu, 8. 8, da, știu. Cum asap în partea Ce asta. ai vrea să mai... Nu. Dacă doar seria e la survival cu lazuli. Îți văd numele. Yeah. Tu mi-l vezi? Nu. Eu ți-l văd în Gresie, o să vezi din videoclip. Lol. Lol. Înseamnă că nu ești chiar adânc. Nu. Mă, deci eram pe un server de multiplayer și au venit unii ori date pe la noi și m-au omorât și aveam doar protecție și tot au putut să spargă. Era cel mai de căcat server. Ok, stai să pun torțe pe aici. Ești Bă, cât hai chiar. să ne culcăm. Lasă. Ok. Dacă nu vin mobii pe aici, că am pus torțe. Stai să pun Ghici cât fier avem. zi.
Bă, Avem 35 fier. mamă. Bă, acoperișul facem din gles sau din lemn? Nu știu. Din gles, cred. Nu trage! Nu-i voie! Scuzați de deranj. Nu-i nimica. Nepotul meu. Și eu am nepot, are vreo 7-8 luni. Eu mi-o are un an. Am dat peste 1000, mi se pare că. Văd apă care curge. Nu, că nu știi, că apa nu curge. Nu, este o mină aici. Nu, că apa se duce în sus, știi? Nu curge, știi? Așa în jos. Pac până aici. Mă, mi se pare că tu ești decât spațioasă căsuța. Pentru început. Mamă, bă, vii să mă ajuți? De ce? Da, stăpâa. De ce tâpoa? Nu mai. Uite că sunt mob pe aici. Dar de ce tâpoa? Că noi nu suntem pe servere de-alea. Cu tâpoa accept. Tăpă, de fapt. Câtă lavă. Redstone, poate dau pe diamant că e lavă pe aici. Da, trebuie să fii și adânc. Ăsta Nu dă. pot să iau sandul. Fața mea a apărut un schelet. Oase, 2 oase mi-a dat. Bun. Nu ne simțit. Oh. Creeper era. Zombaleu, bă, sunt mort! Ăsta pe... Ce? Ai supraviețuit. Da. Arunc rotom flash-ul de fapt, că dădeam să mănânc. Bă, nu mai bine... Vii... Să dormim? Dă-ți... Nu, am zis că vreau niște din alea. În fine, hai să și dormim. Ce căsuță! Frumoasă? Uite, chiar și-o mai făcut unul. Hai mă să dormim. Acolo. Vii mă să dormim. Da. Că vreau să aduc vacile împreună cu găinile. Așa mai bine. Stai că eu vreau să fac... Am mai luat niște gles, că de gles am eu nevoie. Hai, ce greu, nu? Peștele îl păstrăm. Ok, văd că e un nou. Să-l iei. Trebuie o sămânță. Adu repede o sămânță! Da, prea târziu. Era în chest. Oricum, Eu fac. Bă, ce? ce faci acolo? Nu tu. Ai văzut zombalăul ăla? Nu. Tu ai Optifine băgat? Nu. Nici eu. Eu sunt vanilla, adică niciun mod, nici... Minecraft Blast. Zombalăul! Dimineața vrei să primim cu Colinda? Deschide ușa, creștine, steaua sus răsare și dinamo moare, steaua strălucește. Chiar cu ce echipă de fotbal ții? La Zuli? Du-te la Bica, las-mă! Ce? Cu ce echipă de fotbal ții tu? Barça. Cu ce? Barça. Arsa? Barça. Barcelona. Steaua. Bă, asta că e sub un copac. Au capul. Deci ziceam, facem acoperișul din gles ca să fie luminoasă casa, nu? Las, punem tot. Uite, frate, ce țin. Am început să pun... Am pus deja 3 glesuri pe acoperiș. Deci zici că facem din lemn. Mă, știi din ce aș vrea să facem acoperișul? Din? Ori din scări, dar de-alea de cobblestone, ori doar din... o oaie și o vacă. Din cobblestone, dar în stil de-alea scări, dar nu scări. Din cobblestone. Știu. Aoleu, lasă-mă, te rog, că faci, nu mă nimeri, atâta te rog. Scot glesul, că nu mai am nevoie.
uite că oaie. Bă, oaia aia. A, uite și pe ea. Aduc 2 oi. Bun. Cable. Așa. Aduc Am 2 nevoie, oi și... vezi că am luat puțin dirt din chest. Am nevoie de el. Am puțin nevoie de el să mă sui acolo pe casă. LOL, o-s nimerit fix în număr. Umăr, hai să vezi. Ia, hai, aici la casă. Doamne, le-am pus greșit de 2 ori. Bine, odată. De 2 ori acum. Doamne. Haideți. Haideți, hai. Hai. Așa. Hai să ieși tu. Hai, că nu te las în spate. Le pui în aceeași fermă? Da. Ok. Da, ce are? Nu? Da. M-am ce tare o să ne iasă casa, nu crezi? Hai, vacă. Hai. O văd. Fuge de tine, hă? Da. Hai mă, oilor. Așa, Acum hai, văd vacă, că hai. vine. Hai. Da. Hai. Ieșiți, fă. Că ești tu pui. Nu, avem prea mulți pui. Mai bine omorâm. Goodbye. Cărniță. Înmulțesc oile. Mulțește-le. Gata. Gata casa. Bravo. Stai că mai am de spart. Stai că mai am de spart pe aici. Păi da, pentru început mică. Stai să-ți mai dau niște iteme. Atât. Ok, hai, mutăm paturile alea. Ce vreau să fac? Ok, fiecare și ia patul lui, nu? Eu mi-au și semnul. Și Ce ați făcut? Avem 20... Să văd cât avem în total cu el. 33 avem. Și cu 5 avem. Și cu 2 avem 35. În total de fier. Bun. Hai că e bine. Și mutăm totul de acolo sau mai lăsăm chest-ul? Mai lăsăm... Ce să luăm? Lasă că ne facem alt chest și mai punem. Lăsăm le lăsăm acolo. Că mai când e să... Ok, trebuie să stai puțin. Alo? Bine. Așa mă bucur că am adus oi și vaci. Dar va trebui să fac mai mare. Ce? Ce-ai zis? Aș vrea să fac mai mare locul ăsta. Ferma, zic. Vină puțin să vezi ce am scris pe sign-ul meu. Ia tu ce-ai. Doamne, să vede negru sign-ul și nu pot să citesc. Tu ce ai scris pe sign-ul tău? Nimic. Nimica? Am scris patul lui Lasul. Mi-am scris patul bossului Blue Energy. Stai că schimb acum. Patul lui Blue 3 Energy. Am scris patul lui pe un rând și Blue Energy pe un rând. Am scris patul pe un rând, lui pe un rând, lui pe un rând, Lasului pe un rând. Văd că ai adus niște iteme. Mă duc să arunc ouăle acolo în fermă? Că nu. Încă nu? Le arunc în casă? Nu le arunci deloc. Ok. Mă duc să tund... Vezi, ai grijă să nu iasă. Nu iese. Greu le-am adus. Văd că... Hai că n-a ieșit niciuna. Văd că avem și un... Da, stai! De... Mamă, aproape ce să-lui foc. Mi-a dat 2... Da. Am găsit un ou și din prima mi-a ieșit un pui. Primul ou mi-a și ieșit puiul. Ce bulan. Mamă, voia oaie să iasă, dar n-am lăsat-o.
Frumoasă căsuța, știi ce mă gândeam să facem? Ce? Să facem așa aici, ca o intrare din cabel înainte și să punem frunze ca acoperiș. Da. Sau, vină puțin să-ți arăt. Uite, deci de exemplu, uite, vină, tu vezi, dacă dau aici, vezi cum sparg eu, să vede? Ia, sparge puțin în lemnul ăla, să vede? Da. Ok, deci de exemplu, pe astea de aici, după primul nivel, mă gândeam să pun cabel. Wow. Să vadă mai frumos, ce zici? Fac așa? Ok. Era cam prost pe la mine. Ok, aici. Îți spun niște cartofi de la Lidl. Cartofii cumpărați de la Lidl? Da. Eu acum grifez casa. Cum ar veni? Doamne, deci mi-e așa frică să nu dau în sticlă, dar las că avem nisip. Mai avem puțină sticlă făcută, dar totuși să irosește. Nu? Ok. M-am deci. Oh, bă, acum vine seara. Serios? N-am văzut. Nu, eu mă uit în jos aici. Și în plus aici dacă sunt pe 2 ceancuri. Așa îmi place mie. O fiera, cum nu mai trebuie. Așa, hai să încep să pun cabelul. Uite așa aici, ce zici? Da, pune. Așa. Ok. Lol. La Zuli, tu în single player ce nume ai pus la harta asta? Niciun nume. New World, da? Da. Uite, e șmecher. Mhm. Ok, unde e chestul? Aoleu, rău dau într-un pui. N-ai grijă. A făcut un ou. Farfeca la mine. Așa, tu nu mai ai undița la tine? Nu, ba da. Păi văd una în chest. Mi s-a părut că văd una în chest. Da, uite una în chest lângă farfecă, sus de tot. Eu, da, mai este una. Deci avem 3 în total? Da, mai fac una, că mai avem 3 azi. Bun, eu mă duc să pescuiesc, Avem și... Sau ne băgăm la culcare întâi? Ok. O să fac după aia fel. Doar cât mai avem? Prea mai avem de asta. Scuze. Voiam să dau pe lângă tine. Dă-i și tu odată. Uite luna. Stai să mă pun și eu pe video settings. M-am pus pe 10 ceancuri să o văd și eu. Eu mi-e spune că sunt pe normal. Mamă, și merge câtuși de cât bine, dar... Adică pe câte ceancuri? Nu știu. La tine nu arată așa. Hai mă! Ok. Ce? Gata. Am început într-o peșteră, acum... Într-o casă. Da. Dar nici n-am terminat, abia de-am început. Mai știi ce aș vrea să facem? Mă duc să tund oile ca să fac covorașe. Ce zici? No! Da, să punem covoraș, mă, la casă. Ci că pe casă la mine. Iar și-a făcut un nou, iar tu. Îl iau eu. Nu, acum pun dirt pe aici, loc de Mama, mi-a nisip. dat 3 lână. Oai. Îți dă mai multă lână când o tunzi. Asta 2. Gata. Ce zici, mă, fac covorașe? Nu știu. Tai un copac cu... din ăsta, cu... târnăcopul. Serios? Ia. Stai să văd și eu. Stai, unde ai făcut, mă, gar? Ia. Aoleu. Mă, eu aș zice să fac covorașe să pun.
Bă, mă enervează că stă la poartă vaca și n-am chef să o pierd. Da, bă, trebuie să mă ocup pe vacă după aia. Vezi că am luat torța și am pus-o sus. Așa, mai trebuie... Mă, ce să-ți fac, covorașe? Nu o fă, Hai, mă. mă, că și așa nu prea avem ce să facem cu lâna. O să avem. Dar oricum avem lână infinită. Hai, fac să pun, Uite un comor. fac câteva să pun pe jos. Am făcut, Na, am făcut 3 să văd. îl negru. Negru? Da, bă, bă. Cu ce negru? Ce? Păi de unde colorant negru? De la caracațele alea. Ah, Bă, bă. ok. E. Cum ar trebui să fac? Nu știu. Mă, până vine la Zuli, eu îl fac până așa. Așa am făcut. Mă, la Zuli, dar cum să face? Da, la mine. Hai. Mă! Nu mai avem lână, nu? Nu, asta a fost toată. Mă, trebuia, știi ce trebuia? Dă foarfeca. Farfeca. Stai că o iau eu. Ia-o, Ah. era la mine. Uite un comor, avem 2 meri. De fapt 3 în total. Mă enervează că stă găina... Stai, iau eu o semință să o atrag. Nu. Uite, mă, trebuie să fie întreagă luna. Ah, Eu nu am făcut. să-mi bag. Fugi! În fine, țită. Bun, a fugit. Ok. Nu știu. Și ce facem? Îl punem provizoriu pe la alb? Hm? Da. Eu mă duc să mai aduc o vacă. Du-te. Ca să mulțesc vacile. Uite. Una băgat Departe, aici, vacă. aici. S-ar putea să nu ne ajungă. Da, nu ne-a ajuns, mai ne trebuie 1, 2, 3, 4, 5, Vacă! Hai, mă, 6, vezi? 7, 8, 9, 10, 11. Ai! Mamă, mai trebuie. Hai până. Hai, cu mult. Dai saplingurile mie, mă. Să nu stai. Nu am făcut. Bă, vezi că o să am nevoie de tine, așteaptă-mă la fermă. Ce să-ți dau? Siduri sau ce? Nu, să... Stau acolo, să spargi păzesc. ceva. A, să... Nu, să spargi. Ok. Hai. Păi oricum la fermă mă duceam. Hai. Ce aduce o vacă? Da, nu să spargi poarta. La un alt loc. Bă, dar reptil mai cresc luna la oi. Mie spui. Dacă păi cum mănânc? Că odată le-a și crescut. Ia hai pe aici. Am Fii făcut atent. rost de 8 bucăți de... Bine, poți să bagi pe Sparge părtiță. aici, asta sparge. Asta? Asta. Atât, reptil, hai vacă. Păi eu n-am luat-o. Tu ai luat-o. Tu ai luat gardul. Ce eu, lasă-i greu să ne iasă. Iese. Eu o împing. Bă, A ieșit. Nu? Las, mă duc eu. A ieșit și o găină. Hai. Hai mă, că ne ies animalele. Bu. Tot trebuie să aduc. Stai Și ne-a să ieșit prind și o vacă. vacă. Nu, vaca încă n-am băgat-o. Ah. Hai, vacă. Hai, fă proastă, atât. Mamă, dar repede le mai crește lâna la oi. Hai. Deci, animale nenorocite. Este, bravo, găină, n-ai fugit. Am adus o vacă, unde-i?
Mai era oaie pe aici. No! A, uite. Hai tu, n-ai voie să fugi. Hai. Mai e și o găină, omor. Omoară. Nu, stai! N-am dat în ea. A, dă, omoară, dă una. Așa. N-a dat pene, dar a dat un pui. Hai Asta la e bun. oaie. Să o iei. Dar am stat cu animalele în casă. Aoleu. Hai, intră și tu. Vedeți că spate? Păi zic că e bine acum. Trebuie un g... Mă duc după... Și ne mai rămâne un covoraș care o să-l pun la ușă acolo, afară. Ok? Mă duc să strâng niște dări, am nevoie. Pe aici. Ok. Am început să fac videourile mari. Știi? Uite așa. Și avem și pe ce să ne ștergem pe picioare. Ok, stai să mă duc să pun niște iteme prin chest. Stai să mă șterg pe picioare. Știi cum fac eu ca să mă șterg pe picioare? Ce? Apăs de 2 ori pe shift. Mai puțin mai rar. Înțelegi? Asta o pun că n-am nevedea. Lemnul pun. Bă, am rămas fără chesturi. 1, 2, 3. Mergeam în mină. Stai că eu mai fac 2 chesturi. Trebuie tot lemnul neprelucrat să fac ca la săteni. Ce să faci? Ca la săteni. Da. Aici avem 2. Aici apă. Am impresia că la fix, da. Am mai făcut 2 chesturi, că... Mamă, deci fixă! Vino cu asta să vezi. Unde e? Jos în mină? La fix, bă, în spatele casei. La fix mi-au ajuns tot lemnul. Faci ferma? Da, fă o găleată. O găleată? Da. Ok. Aoleu, nu mi-a ajuns fix. Dar tu? Nu, lemnul. Dacă mai trebuie să stai. Las. Ia stai cu termocopul. Deci ce ziceai, să fac o găleată? Da, Că avem destul aer, nu? da. Iau și puțin sticlă. Pac sparge, încă nu s-o sparg. Gata. Acum sparge termocopul. Nu s-o sparge încă termocopul. Acum sparge. Doamne, dar cât ți intră? Las că e de bine. Uite mă, că tot nu s-o sparg. Las că e de bine. Bă, la Zuli, găleata. Ai. Ți-am aruncat găleata. La Zuli, tu ai sonorul pornit? Da. Uită-te la mine și ascultă. Bei apă. Vrei și tu? Da. Eu beau bere, bă, dacă vrei să știi. La. Aoleu, bățâie. Uite prea mult la desene. Am mai făcut un chest, ai văzut? Uite acasă. Stai. Ce mă vii acasă? Dacă vine seara. Nu-i bai. Așa, gata. Am luminat și... I-am pus tort în casă. Hai. Pe casă. Ne-am pus acolo pe acoperiș. N-am mai apucat să scriu nici o zi. Era mâncare.
Mie mi-a scăzut un cupan, dar încă nu-i bai. Deci ceva... Ah, gata, mi-am dus aminte ce voiam să fac. Nu-i bai. Mă duc să văd ce mai e jos în vechea noastră casă. Nimic. Vezi, a stop acolo unde era casa. De ce? Așa, nu mai trebuie. Ok, da, stai să iau... Iau torța, măcar, nu? Ia-le, bă! Era doar una. Da, da. E bună și aia. Dar de ce să n-astupăm? A, stai, două sunt, de fapt. Trapdoor-ul mai iau? Da. Folosim lemn degeaba? Ok. Nu l-am luat. Stai că mă duc după el, că nu e adânc. Poc, nici nu mi-a scăzut. Îți văd numele. Eu tot. Ok, dar tu îl lăsăm aici. Gata. N-avem niște oase aici, oare? Nu știu. Unde ești, Lazuli, în casă? Da. Mi-a ieșit casa? Vezi? Da numele, dar până în ce? Ți le-am dat să le pui. Ce fac cu Uite trapdoor-ul? două oase, bun. Hai că s-a mai făcut loc, dar totuși. Ai luat tu găina prăjită și ai pus-o? Nu am mâncat-o. Păi văd că mai avem o găină prăjită. Da, am omorât eu. Ah, da. Că și eu am pus una prăjită aici în furnal. Da, ai luat-o. Încheiem? Nu, hai. Hai în casă. Firma și fermă, doamne. Firmă, facem firmă. Ce firmă? Ok. Hai, stă fiecare așa la patul lui. Stai să mă pun pe F5. Așa, să văd din față. De fapt, mai bine hai să stăm unul lângă altul aici. Stai, nu știu să-l controlez. Așa, ca să ne vedem. Hai, mă. Și toate așa mai în sus ca mine. Stai și tu pe F5. Da, așa să vezi din față, știi? Ne uităm la pod, nu? Da. Acoperești, de fapt, noi, că noi nu avem pod. Da. Uite-te, mă, ca lumea. Pe mă uit ca lumea. Bă! Te uiți în sus, în... Păi da, încolo trebuie să ne uităm cum mă uit eu, mă. Bă, ca să ne uităm la cameră, mă, așa cum mă uit eu, mă. Bă, nu mai da! Ok. Cam asta a fost o lume, am fost Blue Energie la Zuli. Mă, că pierd level-ul. Așa, bye, bye. Zici și tu, mă. Pa! Pa.